Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Gedeon a avut o luptă înainte de luptă. O luptă care a dus-o în timpul nopții, o luptă împotriva unui idol, care era a tatălui său, nu era în casa tatălui său. Nu el a făcut idol, nu el se ruga la idol respectiv, dar din moment ce era în casa tatălui său, Dumnezeu a zis, înainte să te duci să eliberezi Israel, dărâmă idol. Și noi avem de luptat împotriva unor capetenii, unor domnii, unor forțe care, din cauza linia noastră genealogică, atacă și vor să ne asuprească, să ne lege. Dar nu numai linia genealogică. Am citit despre Daniel. Uneori nu este vorba de linia genealogică, uneori este vorba chiar de teritoriul unde te afli. Unde te poți confrunta cu anumite împotriviri din cauza teritoriului sau din cauza stăpânirilor din teritoriul respectiv. Într-un fel sau altul, ideea este, înainte să avem anumite victorie izbândă, iată lupta care avem de dus. O luptă cu entități invizibile. Dar la fel cum copiii lui Israel, în cartea Numerilor, au refuzat, cu ajutorul, bineînțeles, spionilor care s-au întors în număr 14, sau în număr 13, dar continuă în 14, versetul 32, și au înnegrit, citesc acum de la 13-32, și au înnegrit înaintea copilor lui Israel țara pe care o iscodiseră. Eu a zis, țara pe care am străbătut-o, să o iscodim, este o țară care mănâncă pe locuitorii ei. Toți aceia pe care i-am văzut acolo sunt oameni de statură înaltă. Apoi am mai văzut în ea pe uriaș. Uriaș. Nu degeaba uriaș au apărut. Mergem în Geneza 6. Dar dacă uniunea în Geneza 6 a unor entități care nu erau de pe pământ, cu fetele oamenilor, au dat naștere la uriaș, este că acele entități aveau această dimensiune de uriaș. Adică ce încerc să spun, când ne uităm la Efeseni 6, cei care sunt menționate acolo, nu sunt niște mititei, sunt niște uriași. Dacă vrei, sunt uriașii cu care trebuie să ne luptăm noi. Dar la fel cum aici, predicatori, oamenii însemnat din popor au zis, nu aveți cum, sunt uriași. La fel și astăzi. Sunt predicatori care se spun, tu n-ai cum să intri în bătălia spirituală. Tu nu ai cum să te lupți împotriva dururilor rele. Tu nu ai cum, lasă asta pentru alții, nu te baga, ai grijă. Toți care predică așa, pentru mine este clar, fac parte din acei 10 care împiedică poporul să intre în ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru ei. Doar 2 au zis, dacă Domnul e cu noi, vom avea biruință. Iosua și Caleb. Și astăzi mulți înfrângeri n-au nimic de a face, n-a fost voia lui Dumnezeu, nu. Au de a face cu un popor care a refuzat să ducă o luptă care Dumnezeu i-a zis, ia lupta asta.
Du-te, luptă-te cu uriaș. Sunt cu tine, nu cu puterile tale, voi lucra eu. Nu. Au zis nu, astăzi la fel zicem nu. Refuzăm să stăm în genunchi, refuzăm să ne luptăm în rugăciune. Ce zice Pavel? Epafras, care se luptă în rugăciunile lui. Refuză. Ok, hai să mergem să caut un pic textul ăsta care vorbește despre Epafras, dacă îl găsesc repede. Oh, le frère Epafras. Îmi place numele ăsta. Epafras. Nu l-am găsit. Stai. Trebuie să găsesc fratele meu Epafras. D'accord? Coloseni 4:12. Uite. Uite ce zice. Coloseni 4:12. Epafras, care este dintre ai voștri, vă trimite sănătate. El, roba lui Hristos, totdeauna se luptă pentru voi în rugăciunile sale, pentru că desăvârșit și deplin încredințat să stăruiți în voia lui Dumnezeu. Pentru a stărui în voia lui Dumnezeu, e nevoie de o bătălie. De ce? Pentru că sunt forțe care ne stau împotrivă. Câți creștini au zis, Doamne, anul ăsta vreau să mă apropie de tine, vreau să mă rog și n-au reușit. Nu pentru că nu au vrut, nu pentru că n-au luat decizie, dar pentru că au o forță invizibilă. Chiar când au hotărât, la stat împotrivă. Asta e un exemplu simplu. Acest fenomen se răspândește și se vede în multe alte domenii din viețile noastre. Dar iată un frate, iată un om, Biblia zice, se luptă în rugăciunile sale. Pentru că rugăciunea e ca un diamant. Are mai multe fațete. Și una din fațete rugăciuni este lupta împotriva astfel de entități. Sunt uriașii care trebuie, prin rugăciunile noastre, să fie dărâmat. Dar refuzăm luptă. În loc ca unele nopți să dărâmăm unele forțe ale întunericului, preferăm fiecare noapte să dormim frumos. Apoi ne uimim ce se întâmplă ziua. Că nu înțelegem că ce se întâmplă ziua e conceput noaptea. Ai. A fost o noapte și a fost o zi. Nu zice a fost o zi și a fost o noapte. A fost o... Hai să verific mai întâi în limba română, că să nu-mi scrie cineva. Nu, la noi în limba română scrie altfel. Nu, stai. Stai să verific. Scuză-mă. Hai să verific, da? Așa. Astfel, Geneza 1:5. Astfel, a fost o seară și apoi a fost o dimineață. Aceasta a fost ziua întâi. Oameni spirituali cunosc acest adevăr. Toți oameni spirituali, inclusiv cei care nu sunt creștini, cunosc acest adevăr. Cunosc că a fost o noapte și a fost o zi. De aceea ei pregătesc ziua lor noaptea. Oameni firesc au inversat. E zi și apoi vine noaptea. Așa că toate nopțile lor dorm pentru că ei cred că ziua se întâmplă lucrurile. Pentru că ziua atunci suntem activi, atunci lucrăm. Dar alții au înțeles că nu, e invers. A fost o noapte și a fost o zi. Refuzăm bătălia cu aceste entități. Este încapaținarea noastră să refuzăm această bătălie care face ca anumite domenii din viața noastră, chiar dacă facem, uneori chiar ne rugăm, uneori chiar posibil, nu se schimbă pentru că refuzăm confruntare direct cu ei. Refuzăm această dimensiune a rugăciunii care fratele nostru Epafras a descoperit. Lupta în rugăciune, care se luptă totdeauna pentru voi.
E un tată care mă ascultă, trebuie să te lupți pentru fiul tău. E o mamă care mă ascultă, trebuie să te lupți pentru fiica ta, pentru băiatul tău. E o soție care mă ascultă, trebuie să fii Epafras pentru soțul tău, luptându-te în rugăciunile tale. Este un soț aici, trebuie să fii un Epafras pentru soția ta, luptându-te în rugăciunile tale. Totdeauna, adică este o luptă continuă, nu este o luptă de 5 minute, ai grijă, aleluia, amin, nu. Este o luptă care este o luptă continuă. De ce? Pentru că am văzut capetenia Persei a stat împotriva unui înger 21 de zile. Deci înțelegem de ce unele rugăciuni trebuie să insistăm. De ce Domnul Iisus ne-a zis insistat. De ce? Pentru că aceste entități sunt încapacitate și e nevoie de perseverență. Și această dimensiune se numește luptă în rugăciune. Deci dacă nu experimentez luptă în rugăciune, dacă nu mă implic în acea dimensiune a rugăciune numită luptă, se va vedea că nu am luptat noaptea. În timpul zilei se va vedea. Când Domnul Iisus se ridica de vreme înainte de răsărit și se ruga, în timpul zilei se vedea. De aceea un om cum este Nicodim putea să vină la el să zică, Rabi, nimeni nu poate să facă ce faci tu dacă Dumnezeu nu este cu el. Se vedea. Pentru că în timpul nopții, când era vorba de luptă înainte de luptă, Domnul Iisus era prezent. Să învățăm și noi să fim prezent. Dumnezeu să te binecuvinteze.